Hai să nu ca... Păi dă, mai dă tu ceva. Nu. De ce? Nu dă-mă tu ceva. Atât. Hai bă, unde mergem? Anucu. La ce? E, Dă-i bă la ce, dacă nu zici la ce. te put în gură. Dă-i mai tare. Te put în cur pe tine. Vrei? Hai. Când? Acum de seară. Și acum de ce? Așa cum au. Acum mergem? Nu. Zi-mă, Ven. ești pregătit? Ne făcăți. Ești, bă? Da. Cum ești pregătit? Așa de bucurie. Nici n-ai cu ce. Eu, Ia, mă, ia. Ia, mă, cu ce? Uite. Ia, arată. Uite. Ia, filmează jos. Ia, mă, arată. Unde, mă, ia? Să bea, să te... Nu, lasă. Am mâncat? Să zoa, mă? Nu? N-ai, mă, cu ce? Cum zici că n-ai cu ce? Da, nu iau. Unde, mă, ia, unde? Oi, pan. Unde, mă, ia? Arată-i, Ia, mă, arată. Hai că tăcem. N-ai frate. Nu, Arată-i. Ia, mă, să vedem dacă ai cu ce mergem. Ce-ai zis, face 90. Dacă ai cu ce mergem, fii atent că mergem. Ia să vedem, filmează. Ia, filmează. Ia, dar arată-i. Ia, mă, e mică. E mică, ia mai arată, e mică. Ia, mă, că e mică, ia. Uite ce mică e. Aaa, ce mică e. Ești orcită. Cât să face ea? Cât de cât? De un metru? Ia stai cu uițură în cap să vedem. Stai cu uițură în cap. Ioane, stai cu uițură în cap să vedem. Cât să face ca să știu? Băi, vreau cu uițură să știu. Păi de ce, mă? Ia, mă, ia. Ia să vedem, ia. Prea cu uițură, ia, prea cu uițură. Să scoală așa? Să vede? Să scoală așa, mă? La ce? Nu mai scoți? Și dacă te puti eu în gură pe tine, ce-ar? E rușine. Hai, mă. Bă, dar nu e, mă, e mică, e moare. E mai mare. E mare, mea. E mare, mea, mă. E mare, nu, arată tu. Arată tu. Nu, mă, nu. Arată, mă. Hai, mă, arată tu. Păi unde, mă, că e mică? Oare e mică, de-aia nu arată. Bă, arată-mă, să-i uțără așa, să băi, bă, uțără, să văd dracu dacă mergem la lucru. Păi mergem, mă, dar cu ce? Nu mă vezi că e moartă, e moartă. Păi e moartă, mă, ia, unde, ia, fă-i uțără în cap acolo, fă-i uțără în cap, fă-i. Păi dacă e moartă, nu ți se scoală. Păi nu ți se scoală, mă. Nu ți se scoală, pe cuvânt dacă ți se scoală, mergem degeaba. Ce? Să zic eu lui Paula. De ce? Uite, de-astea faci. Înșel pe Paula. Bă, da, la Paula e, da? Nu. De ce? Mai bea că toată. A? Se mai fute. Se mai fute? Ia, fute. Bă, dar e mică, bă, Ioane, ce facem în cazul așa? Nu, mă, păi e moartă. Pe cine ai ars ultima oară? Pe cine ai ars ultima oară? Pe cine ai făcut ultima oară? Pe Bobosel. Pe cine? Pe Bobosel. Pe cine, mă? Pe Bobosel. A, pe oțet? Oțet? Aha. Unde e? Alviro Robea. Unde, mă? Alviro Robea. Unde ai dat? În cui? Tare? Și a stat? Așa. Și cum i-ai dat? Cum făceai? Cum dădeai? Cum dădeai, mă? Așa. A intrat? Așa. Pe beu oțet, a? A intrat ca lumea sau? Nu, La pot? A? Da. Dar la bus faci o țără, faci la ba.
rapid, ai? Faci lava. Da, e bun. O faci? E bun. Când? Pe seara. De seară? Știi? Da, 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 da. Hai, mergem mă. N-ai mă, că dacă e moartă. Hai, mergem. Hai mă, scoală, că dacă o scol mergem. Bine, am Dacă o scol mergem. Hai, Bă, am dacă o scol mergem. uite. Hai, scoală, să vezi acum că mergem. Hai să vezi acum. Hai, mă, că Hai. acum facem. Ia, scoală, scoală. Scoală. Bine, mă. Scoală, mă. Scoală, mă. Scoală, mă. Pe YouTube. E bun. E bun. Bă, cu tine, Ioane, și ea spogă. Bă, că parcă mă convinsă și un pic. Ah, Că parcă mă convinsă și un pic. Da, da, te convins. e foc. E foc. Bă, parcă te apropii de adevăr. Așa, așa păcate. Dar îți place așa să o altă îți place? Ha? Bă, dar de ce nu fuzi, mă? Și de ce nu fuzi în pizză și fuzi în curci? Băi, Ha? și ce, mă vreau. Îți place oameni, băieții? Nu, pe tine. De ce pe mine? Deci ce, e frumos. Și pe băieții ăștia? Nu. El Sunt de urâți? timp. Sunt urâți? Nu. Sunt urâți băieții ăștia? Înțeles? Și pe tine, fiau. Păi de ce, mă, pe mine, Ioane? Deci ce? Păi de ce? Zâm de ce? De ce? E înalt, a? E înalt. Nu. Da. Vine Mereu, Și îți place de ăștia înalți? nu de tine. Aha, aha. Păi de ce mă dă mine și nu dă ăsta? Da, dar sau dă ăsta e ăla? slab. Ce faci cu el? E slab. Da, da, cred că eu aș fi mai potrivit. Nu, e slab, bă. E slab, nu e slab? E mai asta. Mai este, Ai unde să dai, ia? în cine, ia o să încul. Ai unde să dai,